Salut și bine ați revenit pe Unelte în Acțiune. Astăzi, rapid, vreau să vă prezint o nouă jucărie de la Makita din gama LXT, gamă care funcționează cu acești acumulatori, îi știți cu toții. Este un aspirator foarte simpatic, modelul DCL 281F. L-am mai prezentat eu așa sumar pe pagina mea de Facebook, dar am zis că merită să fac un clip și pentru voi, cei care mă urmăriți pe canalul de YouTube. Este un aspirator de mână, are un rezervor de 750 de mililitri. Ăsta este varianta cea mai puternică din seria pe care o au ei acolo. Au mai multe modele. Sincer, mi-ar fi plăcut dacă și acest model ar fi avut vasul transparent, cum am văzut la celelalte modele un pic inferioare, însă ăsta este cel mai puternic aspirator de forma asta pe care o au ei în gama lor. Aspiră cu 1,5 metri cubi pe minut. Este destul de bine. Are 3 funcții de viteză, dar o să vă arăt imediat care este, cum se aude acest aspirator. Cutia este aici, dacă vreți să o vedeți, o să o las în cadru pentru că nu dă rău acolo. Cu ce vine în set? Cu un tub din ăsta mai lung, mai are paleta pentru a aspira podele și încă o duză, un capăt din acesta pentru a aspira în locurile un pic mai înguste, cum ar fi, de exemplu, pe lângă plintă sau pe sub un corp de mobilier. Însă, acest aspirator este gândit și merge foarte bine pentru cei care aveți autoturisme. Vă transportați uneltele la locul de muncă, băgați acolo tot felul de scule, lăzi. Și dacă tot aveți unelte Makita și le aveți acolo, este foarte simplu să faceți curat în portbagaj sau în mașină cu acest aspirator. Eu nu pentru asta l-am luat, eu l-am luat pentru a curăța rapid zona de lucru unde mai fac teste, dacă înșurubesc, dacă găuresc ceva, ca să nu merg să bag în priză dita mai aspiratorul de la Black & Decker, acela mare. O să-l folosesc pe acesta pentru că este foarte îndemânabil, mic, cu acumulator, nu mai mă încurc de cablu și în felul ăsta cred că pot să-mi fac treaba foarte bine. Ca atare, se poate folosi și pentru casă. Uite, de exemplu, zilele trecute, după ce mama a făcut foarte bine curat în bucătărie, a venit băiatul meu și a vărsat paharul cu zahăr. Nu era nevoie să mai mergem să luăm dita mai aspiratorul din cutie, băgați strâns la locul lor, știți și voi cum este, așa că mi-am adus aminte că am acest aspirator, am venit numai decât cu această duză și am aspirat foarte ușor zahărul căzut în bucătărie. De asta spun că nu este un aspirator neapărat pentru mașină sau pentru locul de muncă, deși eu sunt convins că pentru asta a fost el creat de către cei de la Makita, dar se poate folosi foarte bine și în casă. Aveți această paletă de aspirare destul de lată așa pentru capacitatea lui, care are și un preșuleț aici din gumă, în acest fel adună mizeria și o poate aspira foarte bine. O paletă care se poate poziționa în tot felul de forme, puteți băga pe sub canapea, pe sub masă, pe sub scaune și așa mai departe. Ca atare, dacă o folosiți prin mașină, este foarte convenabil să o folosiți așa, direct cu ăsta băgat aici. Și în felul ăsta să aspirați foarte bine pe sub bord, printre scaune, pe bancheta din spate și așa mai departe. Pentru casă merge foarte bine în acest fel. Asta se introduce aici, sper că reușesc să surprind și acolo. Face doar click, nu trebuie să faceți nimic altceva pentru eliberare, doar apăsați acest buton, în rest intră foarte bine. Aici mai are un suport ca să-l aveți și la îndemână și pe ăsta, piesa asta pentru aspirat în zone mai înguste, o putem monta acolo. Iar aici băgăm duza mai lată, paleta mai lată și în felul ăsta o putem folosi ca mătură electrică prin casă, mai ales dacă nu avem nevoie să facem curățenia de iarnă. Doar ceva, să zicem, ne-a scăpat ceva pe covor sau pe gresie sau undeva.
merge foarte bine acest aspirator. Hai să-l vedem și înăuntru cum arată. Uite, eu deja l-am desfăcut fără să vreau. Trebuie să-mi aduc aminte să scot tot timpul ăsta de aici. Nu, înainte să-l vedem înăuntru, hai să vedem ce funcție are aici pe mâner. Are 3 trepte de viteză. Să știți că eu am căutat să văd dacă are, adică la fiecare treaptă în parte, ce volum de aer aspiră, dar nu am găsit. Sunt pe site-ul Makita.ro și nu scrie acest lucru. O să bag acumulatorul ăsta ca să facem și o mică demonstrație. Sper că nu se supără nimeni, este un pic cam târziu. La fel ca la restul sculelor electrice brushless, are un buton de siguranță. Trebuie acționat ăsta prima dată și apoi de aici trei, 2, deci asta fi 3, asta e 1. Bun. Și de aici se închide. E un pic cam ciudat totuși cu aceste 3 trepte de aici. Aș fi preferat să aibă o rotiță din aia, pentru că nu-mi dau seama la ce treaptă sunt. Și mai are o lumină de lucru aici, nu știu dacă ați observat-o. Da, tocmai m-a lăsat camera cu care filmez macro, așa că va trebui să ne descurcăm cu asta. Are o lumină de lucru, cred că s-a văzut foarte bine. Iar nu mai știu să da, se vede acolo. Ca să și vedem ce aspirăm. Bun. La exterior, uite, mare piciorușul ăsta pe care îl putem folosi pentru a îl așeza în felul ăsta. Hai să dau o stafare că poate pornește singur pe aici, deși are 2 butoane. Ca să vedem cum arată înăuntru. Deci ăsta foarte simplu se scoate prin răsucire. Ăsta este rezervorul. Am zis că are 700, nu? Ba da, 750 de mililitri. Are și o supapă acolo, ca să nu iasă mizeria din aspirator. Are un filtru care se scoate așa. Ăsta se poate și spăla, totuși e dintr-un textil cam sensibil. Aș avea un pic de grijă când l-aș clăti în locul vostru. Și mai are la fel aici înăuntru încă un burete în cazul în care aspirăm ceva mai umed. Știu că de regulă forma asta de burete este pentru așa ceva. Deci ăsta o să-l bag înapoi. Trebuie avut un pic de delicatețe în montare, pentru că textilul ăsta nu știu cât de mult rezistă. Cam așa arată în interior. Deci am desfăcut ăsta, am scos mizeria, am golit-o și l-am montat la loc. Ce nu-mi place este că pe acest plastic se adună foarte mult praf. Este magnet pentru praf. Se electrizează acest material din plastic și se adună foarte mult praf acolo. În loc să bage praful în rezervor, îl adună la exterior. Are motorul brushless, se poate observa și acolo, deci nu avem niciun fel de treabă cu perii, să schimbăm perii sau ceva. Bă, un aspirator foarte mișto, mie îmi place foarte mult, altfel nu îl luam. Am avut parcă zilele trecute sau săptămâna trecută o discuție cu cineva pe pagină. Se întreba de ce l-au scos cei de la Makita. Păi cum de ce l-au scos? Este nemaipomenit, este extraordinar. Gândiți-vă că plecați la lucru. Am mai spus-o mai devreme, dar o repet, pentru că vreau să subliniez lucrul ăsta. Plecați la lucru, vă luați după voi cutiile cu scule, v-ați terminat treaba, le băgați înapoi, știți și voi ce se adună în mașină, în portbagaj, poate le mai băgați și pe bancheta din spate, praf și așa mai departe. Nu strică să ai unul din ăsta la îndemână și să faci imediat curat acolo, să aspiri praful, mizeria, țărâna și ce mai aduceți voi prin mașină. Mai ales că nu este nici foarte scump, undeva la 450 de lei costă. Îl găsiți pe sculeprime.ro, cel puțin de acolo l-am luat eu. Vă recomand întotdeauna să luați de unde le cumpăr eu, pentru că nu le cumpăr eu degeaba de unde le cumpăr. Am mai discutat și în alte clipuri de ce fac alegerile pe care le fac. Bun, cam ăsta este aspiratorul. I-am și uitat deja modelul DCL 281FZ, cel mai puternic. Găsiți acolo și modele mai slabe, de aia spun că poate
Nu m-am uitat să văd, poate sunt unele fără aceste trepte și poate are aceeași eficiență, dar costă mai puțin. Poate nu vă trebuie, sincer, nici mie nu îmi trebuie treptele alea. Eu oricum o să-l folosesc întotdeauna la cea mai mare treaptă. Bun, până data viitoare, eu vă mulțumesc pentru vizionare. Ne reauzim și ne revedem cu alte prezentări și teste. Mult chef de treabă și numai bine!